Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta, astăzi facem Hot Wheels. Suntem la nivelul 8 și vreau să trec pe la 12 sau 11-12 sau 13. Avem și un gift de făcut, da, dacă vă întrebați, eu am hack de pe Happy Mod. Dacă vreți să fac și un tutorial, dar na. Hai să începem cu mașina asta, o să facem. Hai. O să dau mai încet să nu vă surzesc. Aoleu, am bubit. Da, nu. Așa, să pun căștică mai bine. Gata. Hai că nu vreau să fac. Aoleu, a fugit ăla mai înaintea mea. Mă chinui câteodată o grămadă de timp la nivelul ăsta. E destul de greu. Bam. Care și 1000 de metri, 1091 de metri. Bam, aici da. Deci așa. Dacă mai vreți să fac episoade de Hot Wheels sau de alt joc, să-mi ziceți. Că am o grămadă de jocuri în care pot să fac clipuri, dar nu știu cu ce să postez. Opa! Prea mult te-ai dus. Opa! Și hack-ul ăsta, aparent, are și benzină infinită, motorină, ce-o fi, că nu știu. Are infinită. Hai sus! Hai sus! Hai sus, deluță, hai sus! Bam! Oare îmi depășesc recordul sau termin? Recordul aproape l-am depășit, de 829 de metri. Nu contează că ăla câștigă înaintea mea, că tot câștig. Am și depășit recordul. Nu! Bun. De-aia nu-mi plac mie unele mașini. Dar nu. Vreau să mai fac un update. Scuzați reclama. Gata. N-am că e gata. Aha. Bam. Și banii nu contează dacă n-aveți uitat. Eu am 900 de bani și aici costă 3680. Uitați banii mei. Și ia uitați. Și nu mi s-au consumat banii. Hai să facem nivelul. Și apare s-a băgat un update nou, dar eu nu știu de ce, dar nu-l upgradez. Bam! Aici trebuie să sărim mult. Să facem ceva, o schemă, ca să nu luăm ăla. Aoleu! What? Nu. Nu merge. Dacă auziți alte zgomote pe fundal, este doar fratele meu lângă mine, că am un frate mai mic și câteodată stă pe lângă mine, că nu trebuie să mă duc în altă cameră ca să filmez, că na, e fric și da. Nu mai dau mai multe explicații. Nu! Au, nu. S-a dus. Fac episoade mai rar pentru că nu prea am timp, a început și școala, nici chef și na. O să încep să postez destul de des, dar trebuie să citesc mereu o poveste când stau pe telefon. Aoleu, s-a dus și ăla cu mine. Bup! Bum, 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 bum. Merge mașina. Cium. Nu, de ce? Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Eram sigur că o să se întâmple asta. S-a dus și ăla. Are 1091 de metri. Cursa asta e destul de grea. Da. Și acest mod vă mai dă și toate mașinile gratis. Pum. Mă dă mai multe chestii acest mod. Hei, cum vreți voi să-i ziceți. Schimb mașina. E prea... Nu e atât de puternică cum cealaltă. De ce din nou reclamă? Nu îmi plac reclamele. Revin că trebuie să-i pun ceva lui fratele meu.
Gata, am revenit, că a trebuit să-i pun o muzică lui fratele meu, că nu mai vreau aia sau bla bla. Era o reclamă și am schimbat reclama și am pus muzica ca să terminase. Nu, de ce mereu iau eu ăla? Bolovanu. Eu urc fără probleme pe aici. Ui! Ia uitați. Ăla mai în urmă și eu. Bă! Mai încercăm. Nu vreau să lungesc foarte mult clipul, dar oricum îl fac de 20 de minute, cred. Tum! Oh, no! Oricum n-am făcut bine. Bam, bam. Opa! Hai sus! Bam, bam. Hai sus! Hai sus, Deluță! Dum! Aoleu, iar l-am luat Bolovanu! Hai, mă, frate! De mică s-a făcut caroseria de la mașină. Eu acum mă joc pe telefon, ca să știți. Aoleu. Publicitățile astea mă enervează 100%. Hai să uit. Ți-i dă cu el în cap. Dar nu înțeleg cum de ăștia mereu merg la fel. Pe același drum la fel fac mereu. Nu, de ce? Așa. Stai să te îmbraci și după aia te urci lângă nenea. Hai să faci. Eu merg mai încet că mașina e prea puternică. Nu. M-a chinuit de vreo 8 minute la un singur nivel. Extrem de greu, e cam greu. Chiar dacă e nivelul 8, ori e prea greu nivelul pentru mine, ori nu știu eu să mă joc. Bam, am depășit și eu pe ăla. Așa. Nu vreau Willy, frate. Nu. Așa. Să mai urmeze încă o dată asta. La asta am sărit mai mult. Trebuie să ajung aici. Unde de aici trebuie să mă urc. Nu vreau Willy. Fără Willy. Nu contează că la câștigă înaintea mea, că tot o să câștig. Nu, prea mult, prea mult. Bam. Bam, urcăm pe aici. Nap. Bam, bam, nap. Nu prea mai știu ce jocuri să mai mă joc. Ziceți-mi voi, stați puțin. Gata? Bam. Hai, mă, frate. Urcă de luță de mari. Mamă, eu nici n-am văzut că mi-am depășit. Wow, cum este! Sus, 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 sus! Așa. Hai.
Mai am puțin. Uite. Văd finish-ul. Sus, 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 sus. În sfârșit, în 10 minute și 10 secunde. Am terminat. Suntem la nivelul 9, pe urmă 10. Cred că fac maxim 2-3 nivele. Nu știu. Nivelul 9. Continue. Tot cu asta. Hai. Tiu. Wow, da, mai știu încă mai știu nivelul ăsta. De la Vrărmiu, mi se pare. Nu știu. Nu mai știu exact dacă nivelul ăsta e. Dar știu că sunt mai multe niveluri care încep așa. Dar nu m-am uitat. Cât trebuie să fac? Tot cu de-astea așa? Really? Câți metri? Că nu știu. De repede am făcut 600 de metri. Bam. Ah. What? Ce ciudat a fost aici. Leam că am terminat, dar sincer, acolo n-am terminat. Cred că să urmeze să termin. Ăla l-am lăsat în spate. Nu știu unde e. Aoleu. Aici e mai greu. Nu. Și ăsta are 1000 de metri. Din câte văd. Cât de repede a trecut metrii ăștia. Ah, atât. Gata, am terminat. Primul? Într-un minut și 26 de secunde? Ăla a terminat cumva înaintea mea. Nu știu. Și asta începe la fel. Dar stai că nu e nivelul bun. Player 10. Să vedem. Mai întâi fac altfel. Să văd câți metri. Câți metri are. Bam. Să vedem. 999 de metri. Pe bune? Mai putea să mai prelungească cu 1 metru. 8 și 9 a făcut 1000 de metri și ăsta are 999 de metri pe bune. Deci pe bune. Niu. Și ăsta e la fel cu de-astea aparent. Aparent da. Aoleu. Încă o dată. Niu. Aproape am terminat. Ce? Cum am mers atât de puțin? What? Șmecher. Sau chiar a fost șmecheră. Elvis Presley. Op. Ce naiba e aici? Să sar. Am înțeles. Deja am mers 721 de metri. Și am mers doar 126. Reclamă, de ce reclamă? Îmi tot cade casca din ureche. Race. Nu. În care căștile în urechi? Ah. Deja 14 minute. Și într-un minut am terminat un nivel. Bine, că ăla n-a fost atât de greu. Hop. Asta e destul de bun față de ăla. Nu. Ce? Nu. Hai, mă. Nu te auzi.
Întâi te arunc pe tine, ziceam. Și acum așa 160. Am un sand chest. Vreau să-mi pică. 1000 de bani ăștia. Niu. Bam. Hop. Nu! Hai mă, frate. 123 de metri. Ia uite-l pe ăla, a dat backflip sau flip, nu știu ce a dat. Ui! Cum am jurat. Nu contează că ăla câștigă primul, că și eu dacă câștig nu pierd. Ca pe Brawl Stars sau pe Among Us sau pe alte jocuri. Ce faci, dragănaș? Aoleu, ce faci? Vorbești în fundul gălinii. Nu, că faci salată. Faci salată. Hă? No! Ce? Păi da, dar nu... Hă? Păi n-am Marinei acasă și copiii, e ger rău. Nu știu... Mai întâi te arunc pe tine. Nu știu dacă Nu! pornește mașina. Mă duc să pornesc mașina și dacă pornește vin cu copiii. Ai făcut și cu ciocolată? Așa că la regim, dar nu mai mănânc ciocolată. Păi da, m-am îngrășat de ei, dar nu râdeți, zău, m-am îngrășat. Mă enervează la mele. Hai că mă duc să văd dacă pornește mașina și îmbrac pe ăștia. Ai cald în casă? Ai cald în casă? O să plec așa că nu o să mai lungesc mult. 10 maxim, 5-10 minute, cam așa. Nu știu exact dacă 5 minute. Celelalte erau foarte ușoare. Asta e puțin mai greu. Chiar dacă are doar 999 de metri. Ba, m-am dărâmat. Nu te duce, nu te duce de luță. TikTok. De luță de Marii. Nu te duce de luță de Marii. Ăla cred că a rămas acolo. Cred că acolo a rămas, că n-are cum să urce. Yes! Mai e mult? Câteva minute. Hai! Mergem la așa să mă plec cu cuși calde. Vreo 5 minute, cam așa. Hai, bine! Mă duc să fac pipi. Du-te. Op, no, no! Așa că să-mi iau viteză. Tiu. Cred că o să continui seria de Hot Wheels. Este un joc extrem de șmecher care îmi place și mie. Bum! Am câștigat! Gata! Chiar dacă la înaintea mea, da, nu. Ia. Și uitați că am trecut aici. Mai fac maxim un nivel 2. Uitați ce mașini, frate! Deci, cu cât trec mai departe îmi dă alte mașini. Eu sincer nu știam faza asta. Chiar nu știam. Vreau pe asta. Cu cât trec mai departe îmi dau alte mașini. Nu știam, chiar nu știam. Jocul ăsta l-am instalat acum 2-3 zile. O zi, două, nu știu exact. Și deja am trecut la ăsta, 2. Cum să o numi. La deșert, mai bine zis. Până la 20 și 23 de minute. Și gata, termin clipul. Bam, hai să dăm o cursă. Să vedem cum e pe aici. Wow, cum e prin deșert. Wow, bani mov? Cu verde. What? Nu! Măcar am căzut înainte.
Bam. Așa. Dar vouă vă place ce filmez eu? Vouă vă place? Ca să știu, dacă să mă las sau să nu mă las. Vă place sau nu? Încă vreo 3 minute. Bam. Hai să vedem. E destul de lung și asta. Aparent. Nu e atât de lung pe cât credeam. Deci nu știu ce secunde. Bă, pe primul loc? Ești nebun? De când sunt atât de bun? Într-un minut cred că am și terminat. Cursa 12. Cred că mai fac și 12 și pe urmă 13. Și opresc clipul. De asta e să... Nu, cred că am dat la cel bun. 12. What? E la fel. Nu. Ba nu. Seamănă. Seamănă cu 11. Hai sus. Hai sus, Deluță. Hai sus. Hai sus. Hai, mă, hote. Mamă, ia uitați. Cine? Tată, să nu ți-o dat merge cu camioneta. Aoleu. Nu-i mult. 690 de metri. Ăla trebuie să fac bine. Nu mai pot să trișesc ca la celălalt nivel. Adică la 11. Hai. Jos. S-ar putea să fie destul de ușor. Mamă, cum am zburat aici! Până termin nivelul ăsta nu mă las. Deci îl termin cu voi pe episod. Nu mi-a zis și mie nimeni. Haideți, bățule, să ne... Încă puțin. Hai că ne mergem cu tata. Încă 2 secunde, 2 minute. Încă 2 minute. Da, trebuie să opresc video, dar mai întâi să termin cursa. Asta nu-mi plac deloc. Nu-mi plac deloc, efectiv deloc. Da, bebe, să te îmbrac. Bam. Bagă mâna. Încă câțiva metri. Uitați. Finish-ul. Aici oprim și noi episodul. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Eu am fost Teddy. Bye.